Bună ziua frumoși mei pești, bine ați venit dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru anul 2025, valabilă pentru cei care aveți soarele sau ascendentul în zodia peștilor. Cei care aveți Venus sau Luna nu v-aș include în această etalare pentru că Venus și Luna au o viteză prea mare pe cer și aș spune că această etalare este pe un an întreg și nu cred că veți putea găsi informații care să coincidă pentru voi, da? Înainte să trecem la etalare, vreau să vă las părerea mea despre anul 2025 din punct de vedere astrologic vorbind. Pentru mine anul 2025 este un an de tranziție, la fel ca și 2024, pentru că începe o nouă eră. Deja am intrat aici cu Pluto pe 20 noiembrie 2024, Pluto a intrat în Vărsător definitiv, timp de 20 de ani va schimba mentalități sau cel puțin ne va chinui pe cei care nu vrem să ne schimbăm mentalitatea. În 2025 Jupiter părăsește zodia Gemeni și intră în zodia Racului. Uranus va părăsi Taurul și va intra în zodia Gemenilor. În 2026 Saturn și Neptun vă părăsesc pe voi și intră în zodia Berbecului. Cu voi termină un ciclu întreg zodiacal, aceste două planete, și vor intra într-un alt ciclu. Unul pentru Saturn un ciclu de 29 de ani, iar pentru Neptun va fi un nou ciclu de 100, cred că 140 și ceva, 146 dacă nu mă înșel. Are nevoie de 146 de ani să dea întregul tur zodiacal, da? N-am făcut socoteala, în plus minus Neptun stă într-un semn zodiacal 14 ani de zile, dacă nu mă înșel. Din nou, nu am confirmat, nu m-am uitat exact, dar din ce mă ajută pe mine memoria, cam atât stă într-o singură zodie. Așadar, 2026 este anul în care vom intra din plin în schimbări și 2025 ne mai dă oportunitatea să ne readaptăm la acest nou ciclu care va începe în 2026. Cam asta este părerea mea din punct de vedere astrologic, bineînțeles în mare, pentru că se vor întâmpla mult mai multe lucruri, dar pentru mine este un an de tranziție, da? Din 2024 am început să vedem cum încep presiunea, să spunem așa, este pentru fiecare dintre noi către a ne schimba viziunea de viață, mentalitatea, comportamentele și așa mai departe. Vom continua în 2025 cu acest proces, pentru că 2026 va fi nou în totalitate pentru toți. Da? Bun. Din punct de vedere al tarotului, etalarea pe care o vom face astăzi va fi pe categorii, așa cum v-am obișnuit. Mie îmi place să țin acest ritm. Dacă vă plictisesc, îmi spuneți în comentarii, dar cam așa îmi place mie să fac etalarea, pentru că îmi place să știm pe fiecare arie a vieții noastre ce se întâmplă sau ce e posibil să se întâmple. Să fim informați din timp, da? Avem 6 întrebări, nu vom face etalarea pe lunile anului, ianuarie, februarie, martie, nu, nici pe trimestre. Vom face la nivel general, dar vom include toate ariile vieții. Vom începe cu vibrația anului, avem 9 seturi de cărți, voi scoate 3 cărți din fiecare set și vom vedea ce vor să ne spună. Ok, pregătiți? Începem. Începem cu vibrația anului 2025 pentru voi, dragii mei. Să vedem cum arată anul din punct de vedere energetic pentru voi. Pentru pești, cum va fi sau care va fi vibrația anului? As de cupe, ia uite, un nou început. Am mai văzut acest as de cupe, cred că la Scorpion, dacă nu mă înșel, nu știu dacă aveți de-a face cu un Scorpion sau aveți planete în Scorpion, pardon. Asul de cupe vine cu următorul mesaj. Simți asta în inima ta? Este potențial, dragul meu. Ți se spune că ai un mare potențial, în inima ta există un mare potențial să faci lucruri noi, să începi lucruri noi, să începi noi relații, potențialul să ierți ceea ce n-ai putut să ierți, potențialul să construiești ceva din inimă, pentru că aici vorbim despre cupe.
Vibrația anului este una, hai să spunem, de vindecare, de sănătate, de recuperare, de un mare potențial de noi începuturi, așa pe placul tău, îmi vine să spun, pe placul inimii tale. O altă carte, ca vibrație a anului, este Treiul de monede, care vine cu următorul mesaj. Cum spune proverbul, munca în echipă face ca magia să funcționeze. Este un an în care tu trebuie să muncești în echipă alături de alte persoane pentru a manifesta acest nou început care vine cu potențialul asului de cupe. E momentul ca tu să te alături altor persoane pentru a construi aici o nouă viață pentru tine. Da? Dacă vrei să funcționeze magia în viața ta, munca în echipă este necesară. Avem 5-ul de monede, foarte interesant. Vine cu următorul mesaj. Nimic nu este niciodată atât de lipsit de speranță pe cât pare. Dacă unii dintre voi, eu am pești în casa 1, eu vibrez și cu voi, eu am 3 energii în casa mea 1, în casa personală. Am Capricornul, Vărsătorul și Peștii. Nici nu știu cât de bine să vă explic că empatizez cu voi, empatizez cu Vărsătorii, empatizez cu Capricornii, dar eu sunt berbec. Da? Foarte interesant. Dar hai să trecem la ale noastre. 5-ul de monede este cartea lipsei, cumva, hai să zicem așa, de speranță. E ca și cum aici sunt singur al nimănui, nimeni nu mă vrea, nu? Dacă ți-ai pierdut speranța, această carte spune, dacă ți-ai pierdut speranța să poți construi alte lucruri, să vezi potențial în această viață, dacă ți-ai pierdut speranța în oameni, că nu mai poți să faci, nu mai există lume cu care să faci o echipă, aici e ca și cum îmi spune, nu trăi cu acest gând. Schimbă-ți părerea despre acest aspect. Și nici, acum sunt extreme, nici să nu cădem în speranța mare ultima, pentru că este o mare păcăleală asta cu speranța mare ultima, dar nici cu, nici în cealaltă extremă în care nu există speranță pentru nimic. Da? Pentru că acest mesaj spune, nimic nu este niciodată atât de lipsit de speranță pe cât pare. Lucrurile se pot schimba fără ca măcar să fii conștient sau fără ca măcar să-ți dai seama că puținul pe care poți să-l faci deschizându-te la acest potențial al asului de cupe împreună sau alături de anumite persoane din viața ta, nici nu-ți dai seama când se va întâmpla miracolul. No. Am aici hârtia cu întrebările și e cald în casă, cumva îmi cade mereu hârtia asta. Bun, îmi cer scuze pentru tusea mea. La noi a fost foarte multă ceață zilele astea și parcă începe să mă deranjeze acum gâtul. Bun, trecem la prima întrebare, să zicem așa, oficială, care este despre tine. Cum te vei simți tu în anul 2025? Care va fi energia ta? Potențialul anului, sau mă rog, vibrația anului este a unui an cu foarte mare potențial de schimbare alături de alte persoane și depășirea acelei stări în care tu n-ai mai crezut în nimeni și nimic sau n-ai mai crezut în viață pur și simplu. Da? Hai să vedem. Energia ta în anul 2025. 6 de monede. 6 de monede vine cu următoarele mesaje. Caritate, da? Câștig neașteptat și generozitate. Caritate și generozitate. Aici venim, 6 de monede este o carte a echilibrului. Dau și primesc în aceeași măsură. Trebuie să tu, ca energie, pentru că aici vorbim despre energia ta, despre cum te vei simți tu.
Dacă tu reușești să-ți menții echilibrul între a da și a primi, a fi caritativ, generos, dar a nu-ți pierde niciodată echilibrul. De ce vorbim despre echilibru? Pentru că de foarte multe ori, din nou, tu ești un semn dual. Să nu uităm, peștii sunt un semn mutabil și de apă și dual. Adică ai un pește care trage în stânga și un pește care trage în dreapta. Tu ești întotdeauna într-o extremă sau în cealaltă. Acum, dacă tu ești doar pe caritate, generozitate și vezi că balanța asta din 6 de monede spre tine nu se întoarce același lucru ce tu oferi, aici este vorba de a stai așa, că trebuie să conștientizezi că nu câștig nimic dacă eu doar mă golesc, doar dau și nu primesc nimic. Apoi, cealaltă extremă este a fi zgârcit, a nu da, a nu oferi sau a da cu picăturica. Este nevoie să integrezi. Dacă tu ești cel care primești în exces din partea celorlalți și balanța dezechilibrată către ceilalți, tu trebuie să începi să conștientizezi că trebuie să fii mai generos și să plătești într-un fel sau altul celorlalți în aceeași măsură în care ei îți oferă, da? Deci aici este vorba despre echitabilitate și egalitate. Tot ceea ce primim trebuie să dăm înapoi, tot ceea ce dăm trebuie să primim. Dacă nu există echilibru, aici avem o problemă în energia noastră. Trebuie să ne privim, să vedem ce trebuie să fac, nici să se încline balanța într-o parte, nici în cealaltă, da? Optul de foc, optul de bâte, vine cu următoarele mesaje: viteză, activitate și multitasking. La Gemeni am văzut acest mesaj pe această arie a vieții, în personalitatea lor sau în energia lor. Vorbim despre faptul că vei fi pus pe fapte mari în ceea ce te privește. Vei munci foarte mult la energia ta. Cel mai, hai să spun așa, un aviz, auzi, nu știu dacă e corect spus în românește, o atențiune sau o atenționare, pardon, Doamne, că mi inventez cuvinte acum cu voi. O atenționare aici cu optul de foc este faptul că în tine tu vei fi foarte energic, vei avea foarte multă energie, vei fi pus pe a face, pe fapte mari, pe a face multe lucruri dintr-o dată și aici este ca și cum 6 de monede îți spune: hei, stai, știu că vrei să faci foarte multe lucruri, știu că ai foarte multă energie, ești deschis către foarte multe lucruri, poate unii dintre voi vreți să studiați ceva nou sau vreți să faceți să crească ceea ce deja ați învățat și sunteți pe repede înainte și aici 6 de monede spune nu, într-un mod încet. Nu încet în lentoare, ci cu moderație, cu să nu cazi în extremă, da? Pentru că tot ce e mult strică, tot ce e puțin strică, trebuie să existe echilibru între vreau să fac, sunt în stare să fac multe lucruri în același timp, dar trebuie să știu să rămân în această energie echilibrată, da? Unii dintre voi porniți anul așa foarte, hai să spunem ca energie, foarte echilibrați. Dar pe parcursul anului vin idei, vin informații, vin inspirații și așa mai departe. Și vei fi tentat, îmi vine să spun, să te bagi în foarte multe lucruri deodată. Dar 6 de monede ne spune nu. Rămâi în continuare în echilibru. Luna, ia uite, ai ieșit tu aici. Intuiție, iluzie și revelație. Dacă tu ești foarte atent la tine, la energia ta, și vezi că o iei, nu neapărat pe cărări, că aici nu vorbim despre faptul că o iei pe cărări, o iei pe repede înainte, să faci, să rezolvi și așa mai departe, aici ți se spune să ții cont de dacă intuiția ta te ghidează
către ce te ghidează? Către viteză, către a face lucrurile încet, dar bine? Pentru că viteza cu care vei vrea să faci lucrurile te poate duce la confuzie, te poate duce în iluzie, să visezi mult prea departe și poate că nu o să ajungi atât de departe și apoi vei fi dezamăgit într-un fel sau altul. Deci eu cred că tu vei fi un canal, ca energie, da? Vei fi un canal de revelație pentru tine și pentru ceea ce vrei să faci în acest an 2025. Vei ști să fii ghidul tău propriu, dar va trebui să știi să te asculți cu adevărat. Pentru că de foarte multe ori, când mergem în extremă, dintr-o extremă în alta, ne pierdem în acea iluzie, să spunem așa, pentru că noi vrem să facem, vrem, dar nu ne dăm seama că suntem vreau ceva iluzoriu. Și aici este unde intuiția noastră ne spune, gândește mai bine că poate e doar o iluzie către ceea ce tu aspiri. Da? Eu aș spune că energia ta este una foarte bună dacă vei ști să faci, vei ști să te reechilibrezi de câte ori te duci pe repede înainte. Da? Pentru că este o energie în care tu poți să faci foarte multe lucruri și să ajungi foarte departe. Otul de băt este o carte a distanțelor, să zicem așa, a celui care, cum se spune, țintește foarte sus. Da? Ești capabil să ajungi foarte sus și să ai câștiguri în acest an 2025. Dar trebuie să ții cont de aspectul ăsta, de a nu te iluziona în exces, de a avea, a-ți asculta intuiția când îți revelează anumite lucruri. Despre asta e vorba. Eu aș spune că ești capabil să te întorci la echilibru. De câte ori, dacă conștientizezi, bineînțeles, da? Pentru că potențialul anului este unul imens. Hai să vedem. Nu uita că trebuie să lucrezi în echipă, nu uita. Hai să vedem pe plan financiar cum îți va merge în 2025 din punct de vedere financiar. Ok, a sărit o carte. Ia uite, un alt as. As de monede, foarte, foarte tare. Câștiguri aici. Pași de monede. Dragii mei, unii dintre voi aveți proiecte. 4 de spade. Aveți proiecte începute deja din 2024 sau poate mai de mult. Avem 10 de băte la capătul cărților. Ceva merge greu sau se mișcă foarte lent. Tu faci multe, dar nu se mișcă. De-aia vorbim aici despre, ok, este un dezechilibru în energia ta. La tine nu e despre a merge pe repede înainte. La tine este despre a te ghida după intuiția ta. Da? Nu trebuie să faci multe, nu trebuie să faci în exces. Indiferent că vorbim despre un nou job, că vrei tu repede înainte, hai, plec, mă duc, mă mut în străinătate, sigur îmi găsesc un job. Nu e vorba despre a mă duce în extrema asta. Am un proiect care de când mă chinu la el nu vrea să meargă, Doamne, iartă-mă. Uite aici pajul de monede vine și spune, aici avem cărți. Sunt ascunse cumva aici printre frunzele astea. Mai ai nevoie să studiezi piața, mai ai nevoie să studiezi ceva, mai ai nevoie de a integra, de ce nu, ceva, hai să spunem, poate ceva nou, trebuie să faci o mică modificare în proiectul tău. 4 de spade îți cere să-ți iei o pauză cumva, din punct de vedere financiar sau al proiectelor sau a ideilor pe care le ai de construcție. E ca și cum ia-ți o pauză, pentru că e ca și cum în somn vei găsi inspirația. Nu neapărat că vorbim despre inspirație divină, că vine, nu știu, o să ai un vis așa foarte real în care să-ți spună ce ai de făcut. Poate fi, da, peștii sunt foarte senzoriali în privința asta, da, kinestetici sau cum se spune, da.
poate să se întâmple și asta, dar nu vorbim despre asta. Aici vorbim despre materializare. Tu vei putea materializa dacă introduci lucruri noi sau studiezi un pic mai mult terenul pe care ești și simplifici lucrurile, pentru că tu le-ai complicat foarte tare aici. Zecele de bătăi ne arată cât de tare te-ai complicat pe acest drum. Trebuie să mai tai din ele. Meditează asupra acestui proiect, acestui job, acestei noi căi pe care te văd că vrei să o iei și încearcă să o iei, nu neapărat, poate unii dintre voi e nevoie să o luați de la zero, ca și cum, ok, cât am făcut până acum, las așa, nu contează, dar de acum fac lucrurile altfel. Le fac mai câte puțin, mai câte un pas. Nu mai stau să mă omor, pentru că tu aici rămâi fără energie, ai rămas fără energie. Meditează un pic și vezi cum faci să începi din nou acel proiect. Nu renunța la el. Doar fă pași mai concreți. Bun, hai să vedem cum vor fi relațiile tale sociale. Am inclus și această categorie pentru că pentru mine este important să vedem și ce tip de viață socială vom avea în 2025, cum va fi atmosfera în jurul nostru din punct de vedere al socializării, să zicem așa. 10 de monede, wow, foarte frumos. Cavaler de cupe și 6 de spade. Pentru unii dintre voi e posibil ca un prieten drag vouă pe care îl aveți de foarte mulți ani și a fost ca și cum parte din familia voastră, vă părăsește. Nu neapărat că vă părăsește pentru că nu vrea să mai fie prietenul vostru, ci pur și simplu probabil că ori această persoană în 2025 va fi cumva obligat din punct de vedere al jobului sau al afacerilor să fie mai mult pe drumuri, să călătorească foarte mult, ori această persoană se mută în străinătate. Te văd un pic așa, ca și cum, nu tânjind, dar nici cu părere de rău, dar e ca și cum pe tine n-aș fi vrut să te pierd, te-aș fi vrut lângă mine tot timpul. Acum, eu te văd, pe alții dintre voi vă văd inclusiv că persoane din trecutul vostru se întorc, persoane care cândva au fost parte din clanul vostru. Aici vorbim despre faptul că se întorc aceste persoane cumva acasă, înapoi acasă. Da. Împăcare poate fi pentru unii dintre voi cu cineva cu care poate, nu știu, uite, 6 ani n-ați mai vorbit sau 6 luni, aș spune. 6 ani, 6 luni, 10 luni poate fi pentru alții dintre voi. Vorbim despre o împăcare. Pentru alții dintre voi este momentul să învățați, să construiți relații solide, sănătoase cu persoane care să fie pe aceeași dorință de construcție de relații sănătoase ca și voi. Învățați să nu, îmi vine să spun învățați să nu mai fiți atât de blânzi și de buni, îmi vine să spun, că primiți în viața voastră pe oricine și aici aveți multe traume din punct de vedere social. Aici e vorba de, hai să învăț și eu cum să fac să îmi rezolv o problemă cu cineva din trecutul meu. Aici este vorba și despre iertare. Pentru unii dintre voi, ori sunteți certați cu cineva din familia voastră, de foarte mulți ani nu mai vorbiți. Și aici nu e vorba de a ierta, de a te duce să ceri iertare, e vorba de în inima ta să existe liniște și pace în legătură cu acea familie aici. Pentru unii dintre voi e vorba de părinți, copii, nepoți, veri, nu știu, comnați, ce-o fi, nu contează. Aici e vorba despre, ok, nu trebuie să faci pace ducându-te către celălalt,
ci pur și simplu acceptând, domne, ok, asta a fost să fie, am aterizat în familia asta, nu ne înțelegem, nu ne-am înțeles niciodată între noi, accept ideea. Nu vreau să trăiesc aici cu ranchiună, eu vreau liniște și pace în sufletul meu. Este ca și cum anul 2025, din punct de vedere al înțelepciunii, dacă vrei, sufletești, pentru tine este un an de tranziție în care să te împaci cu ideea că asta este, cine a trebuit să iasă din viața mea a ieșit, că a fost familie, că au fost prieteni, că aici e vorba despre accept pe cel ce vrea să rămână și accept pe cel ce vrea să plece. Da. Dar aici este o învățătură. Trebuie să învăț să-mi construiesc relații sociale sănătoase și să știu să plec când relația nu mai este sănătoasă. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. De aia spun că mi s-a părut foarte interesantă și această categorie. Trecem la iubire. Să vedem pentru cei care aveți o relație, da? Cum va arăta 2025 pentru voi? Din punct de vedere sentimental. Relația voastră, cum în mare să vedem. Iubirea. Paj de monede. Se repetă pajul de monede la voi. Marele preot și asul de cupe care se repetă. Da. Soarele, dragii mei, pentru unii dintre voi aici vorbim despre împăcare, vorbim despre compromis, vorbim despre un nou început, o nouă etapă a relației voastre. Vorbim despre empatie, iertare, după cum am spus, și dorință de a construi, de a o lua de la început. E un an în care trebuie să se investească în relație. Să se investească cu adevărat, așa erau, să se investească cu adevărat în partea sentimentală. Să fim mai atenți, să fim mai serviciali, să fim mai... să muncim mai mult în relația noastră și să fim atenți la detalii. Să știm, să nu ajungem nici să-l sufocăm pe celălalt, să dea pe din afară așa cupa asta, dar nici să fie foarte puțin. Aici trebuie observat în momentul în care ne compromitem, da, cei doi parteneri se compromit ca relația lor să se repună pe picioare, se compromit într-adevăr cu toți pașii care trebuie să făcuți. Cu concretul, dar și cu căldura, cu... Cumva nu trebuie să lipsească nici cadouri aici, cumva fizice, dar nici cuvinte frumoase, căldură sufletească, luat în brațe. Toate lucrurile astea trebuie să integrate în căsnicia voastră, în relația voastră, în anul 2025. Este ca și cum suntem învățăcei în propria noastră căsnicie ca să începem de la zero. Acum învățăm cum să ne comportăm. Pentru că amândoi vrem același lucru, vrem acest as de cupe. Vrem ca relația noastră să crească, să ajungă la un alt nivel. Și aici este compromis real și compromis conștient a celor doi. Foarte frumos. Cum vedem soarele aici, vedem, ia uite, și sub soare avem nebunul și sub nebun avem nouăle de spade. Ați fost pe punctul de a părăsi o relație. Mulți dintre voi ați fost pe punctul de a părăsi această relație. Ați ajuns la o limită cândva în trecut și la un moment dat erați ca și cum gata, nu mai. De pe o zi pe alta trântesc ușa după mine și plec. Dar dintr-o dată s-a făcut lumină. Ceva s-a întâmplat. Ați văzut altceva, ați văzut lumina de la capătul tunelului și ați decis sau, ca și cum aici fac o promisiune, începând cu anul 2025 voi face
X lucru pentru partenerul meu, pentru căsnicia mea. Și aici vedem că promisiunea se va împlini. Vă veți ține de cuvânt și voi și celălalt și veți munci împreună, veți face acea echipă, da? Pentru că, nu uităm, al doilea mesaj din vibrația anului a fost munca în echipă face magia să funcționeze. Dragii mei, acolo unde nu vă mai așteptați să se întâmple un miracol, se va întâmpla un miracol pentru că s-a aprins becul la unii dintre voi. Și vă recuperați relația, căsnicia și voia bună și iubirea în familie. Mă bucur să văd acest aspect. Bun, trecem la cei singuri. Hai să vedem și cei singuri cum se arată, dragii mei, această arie. Iubirea 2025 pentru voi. Dacă veți cunoaște pe cineva, vom încerca să dăm un tips la cum va arăta energetic acea persoană, da? În cazul în care apare cineva, bineînțeles. Hai să vedem. Peștii mei frumoși, voi cei singuri, ce vă așteaptă în 2025 din punct de vedere amoros. Rege de monede. Wow, împărăteasa și magicianul. Dragii mei, pregătiți-vă și voi, pentru că aici începe un nou capitol și pentru voi. Aici vorbim despre unele persoane care deja se cunosc, deja au un iubit, o iubită în viața lor. Aici nu vorbim despre, vom spune și despre cei care nu au pe nimeni în viața lor, dar singuri, aici avem 6 de monede care se repetă, poate sunteți singuri pentru că nu sunteți compromiși, da? Adică nu ați cerut persoana respectivă de nevastă, nu v-ați compromis. Ați trăit așa, fiecare la casa lui, dar aici se schimbă situația. În 2025 nu mai vorbim de burlaci, vom vorbi de cei care, într-adevăr, aici vor începe un nou ciclu. Poate ce declanșează acest nou ciclu pentru voi va fi o însărcinare. Un copil care vrea să vină pe lume între voi doi, da? Și aici vedem cum, ca și cum e ceva, e un miracol, e o magie pentru voi și vă hotărâți să mergeți mai departe. Și putem să vorbim despre faptul că 2025 este anul cheie în care peștii își vor pune pirostriile pe cap. Se pun la casa lor pentru că vine copilul și trebuie să se compromită, da? Cu acest miracol numit copil. Pentru alții dintre voi, dacă nu aveți pe nimeni și sunteți singuri, aici vorbim despre, indiferent că ești bărbat sau femeie, aici vei cunoaște pe cineva. Unii dintre voi veți cunoaște o persoană care își dorește o relație sănătoasă, o relație solidă, o relație serioasă pe termen lung. O persoană care are, hai să spunem așa, o persoană independentă, sănătoasă din punct de vedere emoțional, sănătoasă din punct de vedere mental, o persoană cu picioarele pe pământ, poate fi o zodie de pământ pentru unii dintre voi. Taur, aș spune că a ieșit în 3 cărți energia Taurului pentru unii dintre voi. Indiferent că e sau nu Taur, că nu despre asta este vorba, aici vorbim despre o persoană cu picioarele pe pământ și cu capul bine mobilat, cum îmi place mie să spun, o persoană foarte serioasă. Defectul acestei persoane este zona de confort. Este o persoană care îi place foarte mult casa lui, să stea acolo la gura șemineului, cu un pahar de vin în mână. Nu este o persoană care tu să o scoți așa toată ziua, bună ziua, din casă. Dacă tu ești o persoană foarte activă și îți place să ieși, să vizitezi și așa, nu. Această persoană este o persoană statornică și statică, dacă vrei, și îi place foarte mult confortul casei ei. Așa, ca tipsuri, ca să recunoști persoana asta. Pentru alții dintre voi veți cunoaște o persoană extraordinar de atractivă, o persoană extraordinar de creativă, o persoană foarte nutritivă, să spunem așa. Este ca un aliment pentru noi, muritorii de rând. Este o persoană care o vei considera, indiferent că este sau nu aceeași persoană,
Vorbim despre idealul tău, cel pe care întotdeauna l-ai visat. Este persoana ideală pentru tine sau cel puțin tu asta vei simți. Vei simți cum instantaneu pentru tine înseamnă, această persoană pentru tine va însemna un miracol pe care ai crezut că niciodată nu îl vei mai trăi. Și s-a așezat acest magician pe aceeași coloană cu acest ultim mesaj care a venit al cinciului de monede, în care tu îți pierdusei speranța. Și aici este vorba despre dacă tu ți-ai pierdut speranța cândva în oameni, ai fost singur o bună bucată de vreme, te-ai simțit abandonat, ca și cum nimeni nu te vrea în viața lui. Aici vorbim despre anul 2025 este cu foarte mult potențial ca în viața ta sentimentală să se întâmple miracolul de a cunoaște persoana ideală pe care tot timpul ți-ai dorit-o lângă tine. De-aia spun că e mare potențialul, indiferent că vorbim doar despre iubire sau nu, pe toate ariile din câte văd există potențial, dar în special în iubire pentru cei singuri vedem acest aspect aici. Este cumva, uite, deci eu nici nu trebuie să mă mai uit sub ce mai văd pe acolo, sub alte cărți, pentru că este exact ceea ce am spus mai devreme. Este persoana care tu ai visat-o dintotdeauna și este persoana care îți va aduce acel echilibru emoțional pe care întotdeauna l-ai dorit și l-ai căutat. Da. Aici nu vorbim neapărat de persoane extraordinar de frumoase, vorbim de persoane extraordinar de abundente pe dinăuntru. Nu le lipsește nimic acestor persoane. Nu-i lipsește nimic, nu-i vei găsi niciun defect acestei persoane. De-aia spun că vei simți ca și cum ar fi ceva magic, ceva divin. Da. Veți fi o echipă extraordinar de frumoasă. Foarte frumoși împreună. Da. Pregătiți-vă. Bun, hai să vedem cum arată zona sănătății în 2025 pentru voi. Pentru pești, sănătatea, să vedem cum arată. Regina de spade, spânzuratul, 9 de bâte. Ok, este cumva pusă la probă sănătatea voastră în 2025, nu neapărat că este ceva grav, este o chestie de conștientizare. Tu vii de ceva vreme și te simți slăit de puteri, te simți ca și cum eu nu mai pot, eu nu știu ce să mai fac, cum să mai fac ca să trec peste obstacolul ăsta. Va fi, de a spun, 2025 este anul probei din punct de vedere al atitudinii tale, da? Cum abordezi tu această problemă de sănătate pe care o ai? Pentru că pare că există ceva din punct de vedere al sănătății care nu se vindecă, domne, nu-ți trece. Pentru unii dintre voi pot fi foarte mari dureri de cap. Aici avem o bandă pe capul acestei persoane, aici avem capul în jos care știm, vine sângele în cap și, na, ne ia durerile, da? Poate fi asta. Cum abordezi tu problemele astea cu durerile de cap, problema cu durerile de cap? Eu aș spune că tu probabil că le abordezi într-un punct de vedere foarte ca la carte, ca și cum zici, doamne, dar eu nu fac nimic ca să mă doare capul, nu înțeleg de ce mă doare capul ăsta. Că nu știu, uite, nu beau, nu fumez, dar tu probabil că nu-ți dai seama că de fapt gândirea sau mintea, că este foarte activă, mă refer la faptul că mintea ta nu se odihnește niciodată, pentru că aici avem 4 de spade, este lipsa noastră de energie din cauza gândurilor pe care le avem. Și unde vedem 4 de spade pe partea economică,
tu te străduiești și faci exces de energie și exces de gânduri în cum să fac eu, Domne, să fac mai mulți bani sau cum să fac eu, Domne, să fac nu știu, o afacere sau să plec de la jobul ăsta și să-mi iau altul. Și aici e foarte mult consum din punct de vedere mental. Și aici vedem repercursiunile, cred că se zice corect, în sănătate. De-aia vorbim despre dureri de cap foarte mari. Și tu spui, da, eu nu fac, Doamne, nimica, că nu are de ce să mă doară capul pentru că gândesc prea mult. Ba da, capul doare când gândim prea mult. Pentru că el nu are timp să odihnească niciodată. Zona noastră neuronală este în exces activată, este tot timpul în activitate și normal că niciodată nu se odihnește. Și știm că subconștientul lucrează inclusiv în momentul în care noi dormim. Și normal, se întâmplă multe lucruri acolo și tu e momentul să începi să observi. Pentru că tu trebuie să te observi pe tine și să-ți schimbi să faci schimbări în activitatea ta mentală. Încearcă să conștientizezi că trebuie să lași mai moale cu gânditul și să nu să trăiești din medicamente sau să trăiești cu ajutorul medicamentelor somnifere sau, nu știu, ibuprofene și alte prostii care le tot luăm că n-avem de ales, că ne doare capul. Pentru că nu, aici se vede că e ca și cum niciodată nu trece. Uite, te agăți așa de o bătă, abia te miști și trebuie să te târăști să te duci la muncă, să te târăști să te duci la piață, nu știu. Aici este vorba despre asta. Corpul tău este foarte rezistent, dar tu, din exces de activitate neuronală, îl faci într-un fel sau altul să se târască. Regina de spade vine cu soluții. Soluții foarte conștiente. Schimbarea felului în care îți petrești timpul gândind. Excesul de gândire este o mare schimbare pe care trebuie una dintre soluții este să conștientizăm că suntem excesivi și mintea nu tace niciodată și trebuie să facem ceva cu ea. Nu să o facem să tacă pentru că nu are cum, dar este vorba de a nu ne consuma în totalitate 80% din zi doar gândind. E vorba de a te distrage un pic. Ia uite, trezirea, wow, diavolul. Aici e vorba despre trebuie să mă trezesc, să-mi dau seama cât de mult rău îmi fac și faptul că a ieșit la capătul cărților Regele de Bâte este dacă partea mea mentală este foarte, foarte activă aici, trebuie să-mi dau seama că eu nu mă pot distrage de la activitatea asta cerebrală decât prin a mă îndrepta către hai să o numim distracție, dacă vrei. Da? Eu nu stau doar toată ziua până ziua să tocesc cărți sau să ascult videouri sau să podcasturi sau orice alt lucru care îți ține mentalul activ tot timpul. Nu, aici e vorba, ok, hai să ne distragem un pic cu distracția. Uite, mai socializăm, mai facem altceva care să mă scoată din contextul activității mentale în exces. Cam despre asta este vorba aici. Corpul tău este rezistent, dar e pe cale să colapseze. Atenție la acest aspect, din punct de vedere al sănătății. Controlați-vă. Nu e control, că nu e control, e conștientizare. Conștientizați când vedeți într-un mod repetitiv că nu-ți trece durerea de cap și nu-ți trece durerea de cap, acolo e atenționarea, da? Pentru alții dintre voi este rezolvarea unei probleme de sănătate pe care ați avut-o. A fost o perioadă de convalescență, probabil, pentru unii dintre voi. În 2025 vedem cum vă puneți pe picioare. Va fi complicat, poate că este dus la, cum se spune, la recuperări, la fizioterapie, că nu-mi e așa. Poate este despre asta pentru unii dintre voi, dar vedem cum încet, încet vă ridicați în pat, da? Așadar, veștile sunt bune din punct de vedere al sănătății pentru voi. Hai să vedem mesaje finale pentru voi, mesaje, sfaturi, ce vrea să iasă aici pentru voi, dragii mei pești.
bineînțeles pentru anul 2025. Primul mesaj. Lasă să plece. Aici avem un copac. Un copac în flăcări. E ceva ce trebuie să ardă, ceva ce trebuie să dispară din viața ta. Tu știi. Tu știi mai bine decât mine. Din punct de vedere metaforic, crengile, să zicem așa, unui copac sunt ideile noastre. Dacă stăm să ne gândim la un corp, capul este coroana acestui copac. Capul omului are foarte multe gânduri. Ceva trebuie să lași să plece din capul tău. E ceva ce îți face rău pentru că arde, te arde. Tu știi. Interesant. Nici nu mă miră să ai dureri de cap. Da? Soarele. Pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Deci, tu trebuie să te eliberezi de ceva care în mintea ta îți face foarte mult rău. Și te afectează și din punct de vedere al sănătății. Tu ești cel care, în momentul în care vei începe procesul de a zice, ok, nu mai vreau să mă topesc aici, gândindu-mă la lucrul ăsta care îmi face foarte mult rău și mă arde, ci mă îndrept către a face eu efortul să mă... Hai să zicem să mă liniștesc într-un fel sau altul. Pentru că aici un pictor pictează, da? O persoană pictează. Ea este cea care pictează. Nu-i pictează altcineva acel tablou. Tu ești cel care trebuie să facă acest efort. Și spini. Avem spini de trandafiri aici. Împletește-ți coroana pe care o meriți. Dragii mei, voi vă consumați. Unii dintre voi vă consumați foarte mult pentru ceva, pentru cineva. Na, tu știi. Vă consumați foarte mult și este cazul să nu vă mai consumați. E cazul să înceapă să iasă soarele conștient pe strada voastră și să vă puneți voi o coroană pe cap. Poate că ați stat și v-ați bătut capul foarte mult cu ceva anume și aici este vorba de saturare, ajunge. Ți se spune ajunge. Ai ajuns la saturare de mult, doar că acum e momentul să conștientizezi că trebuie să scoți din viața ta acel ceva și să spui coroana că ai fost un martir într-un fel sau altul, da? Dar 2025 nu mai este despre a fi martir. Este despre a face, a începe din nou. Asul de cupe a fost prima carte. A profita de potențialul acestui an pentru a începe o viață nouă. Foarte tare. Hai să vedem și acest oracol ce vrea să ne spună. Am un mesaj care mi-atrage atenția la capătul cărților la acest oracol. Acest mesaj spune: adu-ți aminte să practici sau amintește-ți să practici mereu iubirea de sine. Nu uita că noi suntem cea mai importantă persoană din viața noastră. Nimeni nu trebuie să fie mai important ca noi și nu este egoism. Da? N-ai de ce să fii martir. Să mai fii martir în această viață. Începând cu 2025, trebuie să te adaptezi. Da. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. Forță. Ia uite. Manipulare. Wow. Și aparențe false. Ok.
tot ceea ce până acum s-a întâmplat, tot ceea ce, de ce nu? Fiecare dintre noi suntem manipulatori. Toți avem o parte manipulatoare. Acum, unii dintre noi manipulăm din punct de vedere emoțional, unii dintre noi manipulăm cu cuvintele, unii manipulăm cu fizicul. Toți vrem, toți avem un interes cumva de la cineva. Da? Hai să fim... Nimeni nu curat în viața asta. Cine vrea să dea primul cu piatra, să se uite întâi să vadă. Da? Vorbim despre faptul că tu ai putere, ai puterile astea, la fel ca oricare dintre noi. Dar ideea este să nu le folosești ca să trăiești într-un mod haotic. Aici e vorba despre, ok, dacă există momente, aici e vorba de control. Forța vine întotdeauna cu mesajul controlului. Tu trebuie să te controlezi sau să când ai nevoie să vrei să câștigi ceva, controlează-ți instinctul, pentru că vorbim despre un instinct de supraviețuire aici. Toate aceste trei cărți în combinație mie îmi spun instinct de supraviețuire. Eu când am nevoie să supraviețuiesc, recurg la ce? La manipulare, la minciună, la acum mă vezi, acum nu mă vezi. Este foarte specific peștilor această energie, că sunteți guvernați de Neptun. Îl aveți pe Neptun în casă la voi aici. Vorbim despre persoane care au putere să te păcălească ca un magician, da? Dar aici vorbim despre, ok, observă-ți aceste... pentru că mai devreme vorbeam de martir. Martirul și el este într-un fel sau altul un manipulator. Da? Deci cine nu cunoaște, nu vrea să intre aici în filozofie, cine nu cunoaște să caute informații pentru că sunt. Aici tu ai nevoie să-ți controlezi impulsul de a manipula pentru a putea supraviețui. Pentru alții dintre voi e posibil să fie atunci când vedeți că aveți în jurul vostru persoane mincinoase, manipulatoare, care au așa o față foarte drăguță, dar nu știi ce zace în ei, că aici e dracul împilițat cum ar veni, e diavolul. Aici vorbim despre, ok, tu ești singurul care ai puterea să nu te lași atins de aceste persoane, adică scoate-le din viața ta. Tu, doar tu poți. Da. Acum, da, am simțit să spun și varianta asta. Dar cel mai mult simt aici este vorba despre dacă noi conștientizăm puterea de manipulare pe care o avem în momentele în care avem un interes, aici putem să, într-un fel sau altul, să echilibrăm haosul pe care îl producem din punct de vedere al minciunilor, manipulării și așa mai departe. Putem să ne controlăm, să nu mai recurgem la aceste lucruri. Pentru că dacă este un nou început, o perioadă de readaptare, de adaptare a unui nou ciclu, 2025 are potențialul ca tu să schimbi foarte multe lucruri la tine, printre care probabil și acest aspect. Nu pot să zic altceva. Da, cam asta e, dragii mei. Eu vă doresc un an minunat. Vă pup cu mare drag, vă iubesc și ne vedem, bineînțeles, la următoarea întrevedere, nu știu cu ce voi veni în următoarea perioadă. Ciao!